Salutare! Am venit din nou la o partidă de pescuit cu familia. Introducerea o fac după vreo 4 ore bune după ce m-am instalat. N-am avut timp până m-am instalat cu toate, până am întins, am pus, am nădit. Acum e ora 7. Până acum am avut 2 trăsături faine la somn. În rest, nimic. Vedea, stau pe noapte până mâine. Vom vedea ce-a fi. Încerc iarăși la trap, la ce-a fi, la pește pașnic, la răpitor. Am pus și cu peștișor, și cu râmă groasă, și cu scoică. Trăsăturile pe scoică au venit. Ce să zic. Sperăm ca peștele să fie activ. Ăsta e a meu. Vom vedea ce-a fi. Bun. Nu vreau să mă lungesc prea mult. Vedem peste noapte ce putem rezolva. Dacă nu, va fi un film scurt. Și asta este. Revenim. Ce faci acolo, pescar? Facem montură la trap. Da. Pot păcălia mult. Hai mai aproape, să dai de acolo. Nu. Montură cu 2 cârlige la mălai. Ăsta de aromă de vanelie, ăla de aromă de scoică. De scoică. Da. Ăsta vine aici. Dar nu ți-ai adus scoicele de acasă. Da. Să nu se încurce. Și pe ăsta îl îmbrăc în mămăligă. Când se spală mămăliga, rămâne bobul de mălai. Cam asta e șmecheria la bățul ăsta. Și pe celelalte ce ai pus? Pe alelalte tot mălai. Da. N-ai pus scoică, pe nici nu. Ba, la somn pus scoică. Da. Mai de seară, așa? Mai de seară. Asta e la crap. Amur, crap, breane. Vedem ce vine pe la noi. Da. La noapte poate nu vine nimic. Îmi pâie somn. Îmi pâie somn în cort. În pat. În cort. Da. Bine. Cam asta e jucărie. Oi, meșter. Hai să vedem cum o lansez. Da? Oi. Very good. Vine ăla de 14 kg.
Mă, nu-i de 10, că e 14. De atâta vreme, dacă nu l-am prins, o mai crescut, deja are 14. Tot turci în pretenții. Bun, Nu. atât deocamdată. Luca. Te dus. Piti dorme. Somn de voie. Frumos aici. Place la mine. Arată-l la cameră, păciurii Flanderul ăla. De ce l-ai filmat tu când l-am prins pe la mare? Lasă că îl punem în cârlig Doamne. la șaleu. La ce îl punem, Luca? La șalău. La șaleu? Matei, la ce punem peștișorul în cârlig? Papa di. La șaleu? Papa di. Papa la peștele la mare. Ce Matei? Papa la șaleu. Da. Draga, avertizează-mă să nu când filmezi. Ca să mai scot eu câte o pilă. Sigură. Nu e necesar. Uite, dragă, ce expert am devenit aici. Hai să vedem cum îl scos pe uriașul ăla din apă. N-ar fi rău. Da, ai văzut? Hai. Ai văzut cum m-a fentat? Ce-o fentat? Da? M-a fentat. La pacale a trecut. Hai să măresc aici să vedem pluta când îl scoți afară. Da. Ia. Amu. Păi, Da, Next. mai tot fraieren. Next. Viermige. Schimbă viermișorul. Eu, de ce l-am nenorocit? Atât am de dragă până de să nu se explic. Unde mi mai urât mă. Acum la operațiunea cea mare. Cucu. La unde ți-e pluta? Că nu ți-o văd. Unde te duci? Pe cameră nu o văd. Se vede? Dar cum am mărit eu aici? Stai așa. Ia. Mai trag, uite. Nu o văd. Hehehe. Stai, mă. Da. Iară, bă. Stai să ne punem pe pungă să nu se deschid cutia asta. Dar dacă îi lăsa să ceară, Îți ies din cutie afară. pleacă la primare. Da. Urât din partea lor. No, hai să văd amun dacă măresc. Vezi? Amu o văd eu. mami, Da. ia am una mai. Dar nu mai lua de acolo, că ce ceartă, tati. Matei, nu mai lua de acolo din găleată. Nici nu știi asta. E prins pătăți, de aia numai. O plictisiță este. Ia-l-ai, băi! Nu, s-au mișcat, ai văzut?
Simți, dragă. Ei, mă, că mă întâi, Arată-l pe cameră, pe monstru ăla. în nas. Oi, ce monstru ai luat. Da. Bravo. Chiar au. Bravo, dragă. Bun. Gata. Gata deocamdată. Joc așa. Ce ai acolo, Matei? This. Hai să-l vadă, tati. Arată-l aici ca la cameră. L-ai prins tu? Nu, mami. Mami l-a prins. Da. Și ce faci cu el tu? Eu așa. Îl pun aici. Da. Să note. Poate îl punem la colac. Nu! Ba da! Nu poate! Mami, dă-mi pe. Nu, iar mă. Mergi și îl bagi în coșuleț, Matei? Ce? Peștile ăla. Ato? Acolo. Ia, altul o prins, mami. Du-te eu! Mateușu, Hm? spune fire întinse. Du-te tine! Bine, bravo, puiu. Îl pun. Ia, Matei, arată aici așa, super. Bravo, tati. Abu tata. Am gata? Da, tata. Nu știi pe unde să cobori? Da. Încetuc. Oian! Tata, e mai mare. E mare, mare. Da. Țipă-l în apucă pe pește. Matei, țipă-l în apă pe pește. Bravo! Bun. Prezint o montură cu peștișor. Da. Acum tiro. Cum o să fac? Asta e. Asta o să agăț peștișorul în el. Aici am un porcușor. Asta e foarte subțire și nu face rană mare. Plus de asta să și închide asta aici. Așa. Cârligul l-am acoperit cu o râmă. Peștișorul lângă. Asta se închide, nu își cade peștișorul de aici. Și acum îl așteptăm pe domnul somn să vină să rupă pețele în două. Bun. Cam așa se comportă. Să vede pe cameră. Da. Cam așa se comportă peștișorul în apă. Cum l-am pus. Să vede, nu? Cum se Anotă. No, bun. Sper să-mi atragă un șalău sau un somn de acolo. De unde dau eu cu el, nu de aici de mal. Mai grijă. Stai să mă trag. Așa. Oh, nu pot merge. Pe domnul, se vine el. Acolo prinde-l pe pește de aripioară. Urcă acolo și prinde.
pe așa, Luca. Da. E mare? Tati, de ce mi-e mai mică gura? Păi încă nu a murit cu tătul. Tata. Ha! Mama. Ce-a făcut? Mama. Prinde-l de buză. Oare dorm din acolo la tine? Nu știu. Dar eu Arată.